Paula este viitoarea mireasă lui Cosmin. Cred că am avut eu mai multe emoții ca el atunci, când mi-a spus. Pentru că mă gândeam, de la Gura Văii până la Buș, nu e așa de lung drumul. Dar uite că timpul, și mai mult decât timpul, Dumnezeu le așează și drumurile noastre se întâlnesc. E important să știm că acum e începutul pentru voi, împreună ca soț și soție.